Disfuncționalitățile apărute de-a lungul timpului, iar în ultima perioadă din ce în ce mai dese, nu au putut fi rezolvate în totalitate. Asta și din cauza faptului că sistemul informatic al asigurărilor sociale de sănătate este subdimensionat și construit pe tehnologii și echipamente învechite de mai bine de 10 ani. Sistemul este construit în urmă cu vreo mai bine de 10 ani pe nevoile și pe oferta tehnică de la momentul respectiv. Între timp a tot crescut încărcarea pe sistemul ăsta. Tehnologia a rămas undeva în spate și acum e o perioadă în care se translatează la un nou sistem. Și din păcate mai avem sincope de genul ăsta, dar sincopele sunt implementate. Medicii pot înregistra offline și în momentul în 72 de ore apoi poate să-și încarce în platformă. Am mai avut, sunt zile bune și zile mai puțin bune. Problema e că așteaptă mult oamenii și durează puțin mai mult în offline decât în online. Din fericire, se lucrează la implementarea unui sistem nou. Din nefericire, acesta va fi funcțional 100% abia peste vreo 2 ani. Acum se lucrează la asta. Asta e o procedură de durată, pentru că odată că e vorba de finanțare europeană, dar și volumul de lucru și de date de implementat este uriaș și preconizează că va fi gata în 2 ani. Din păcate, precedentul a fost creat, așa că disfuncționalitățile temporare și neprevăzute ale sistemului informatic al asigurărilor sociale de sănătate vor fi o obișnuință și în următorii 2 ani. Una supărătoare atât pentru medicii de familie cât și pentru asigurați, pentru care Casa Națională de Asigurări de Sănătate își cere scuze.